Hai alături de mine în timp ce aplic această folie pe telefonul meu cel nou. După cum povesteam într-un video anterior, m-am înnoit cu un telefon nou, Samsung S24 Plus, care pentru mine este perfect și răspunde tuturor nevoilor mele. Dacă tot am luat un telefon nou, vreau să pun această folie pe el pentru că nu vreau să zgârii cu unghiile și vreau să-l protejez de toate zgârieturile superficiale. Am optat pentru folia Alien pentru că am mai avut și pe telefonul de dinainte. Vă spun de acum, nu protejează display-ul în cazul unui impact. Așa să spar și display-ul vechiului meu telefon. Efectiv l-am scăpat pe jos din mână în timp ce stăteam pe scaun. Mi-a scăpat printre degete. Dar pot să vă spun că această folie a ținut foarte bine toate cioburile la locul lor timp de încă un an în care am folosit acel telefon chiar dacă avea display-ul spart. Această folie am comandat-o online de pe site-ul lor, l-am găsit din Google, vine cu toate instrucțiunile și kitul de instalare. Înainte să încep m-am spălat bine pe mâini, pe urmă am degresat telefonul cu această cârpă, am folosit acest abțibil ca să scot particulele de praf, nu prea erau pentru că telefonul era nou, dar am spus să fiu sigură. Pe urmă am aplicat acest gel, l-am aplicat atât pe display-ul telefonului cât și pe folie și mai ales pe degetele mele. După ce am aplicat folia, am folosit acest accesoriu din cauciuc pentru a scoate cât mai mult din gelul din interior și a îndepărta bulele. Pe urmă l-am lăsat în pace timp de 8 ore conform instrucțiunilor. Acum că s-au evaporat bulele, e momentul să mă bucur de telefon.